Bine ați venit pe canalul Află ce vrei să știi! Dorian Popa este foarte activ pe contul personal de YouTube și își ține fanii la curent cu toate peripețiile sale. Dorian Popa, în vârstă de 31 de ani, se află în autoizolare la domiciliul său, alături de iubita sa Claudia. Cu toate că petrece o bună parte din zi în casă, se pare că artistul a reușit să se accidenteze. Micul incident a fost relatat chiar de către Dorian prietenilor săi virtuali, care îi urmăresc cu interes activitatea prin intermediul vlogului pe care artistul îl realizează. Dorian Popa este apreciat de fani pentru dezvoltura de care dă dovadă și pentru dorința sa de a împărtăși momente din viața sa cu cei care îl apreciază. În sensul acesta, artistul realizează un vlog în care vorbește despre activitățile sale, răspunde întrebărilor și acceptă provocări venite din partea admiratorilor. Dorian nu prezintă celor care îl urmăresc doar părțile bune ale zilelor lui, ci și momente mai puțin plăcute. Un astfel de moment a avut loc recent, când, din lipsă de atenție, Dorian a avut parte de un mic accident domestic pe care l-a relatat cu umor, așa cum deja ne-a obișnuit. În cadrul unui scurt clip video distribuit pe Instagram, le-a arătat prietenilor săi dovada neatenției și a explicat de unde provenea lovitura. Cam cât de prost să fii să te apleci după ceva și să te înfici cu gura direct în chiuvetă, Johnule. Doamne Iisuse, era să-mi sparg dinții. Cum a troznit, au fost vorbele lui Dorian. Dorian Popa profită de autoizolare pentru a continua amenajările casei sale din Domnești. S-a echipat corespunzător pentru a se proteja de noul virus și a plecat la cumpărături în zona Băneasa, pentru a achiziționa produsele necesare. Recent, el a fost surprins de fotoreporterii Click la un magazin de bricolaj. Solistul a plecat de acolo cu o suprafață mare de gazon artificial, dar nu asta a atras atenția, ci viziera pe care cântărețul a purtat-o. La revedere, pe curând!